Bro, uite de unde trebuie să intrăm, bro. Îți facem cutia asta? Bă, Boghi, cred că ai. Aia, mergi. Băi, care ești? Salut, eu sunt Denis și bine v-am regăsit la un nou clip, fraților. Astăzi suntem alături de Bogdi. Salut! Și după cum v-am promis, facem jocul lui Siri în sfârșit, pentru că știu că ați așteptat foarte mult după acest clip și în sfârșit am reușit să ne adunăm și să filmăm în sfârșit. Astăzi, după cum știți, trebuie să mergem să căutăm într-o anumită locație o cutie. Sper că se aude bine, pentru că din păcate bate vântul super tare, dar trebuie să căutăm o cutie și după ce găsim acea cutie, trebuie să vedem unde ne va duce practic acea cutie, pentru că în acea cutie vom găsi anumite indicii despre o altă locație unde va trebui să mergem să explorăm. Momentan habar nu avem ce trebuie să facem, ce trebuie să explorăm sau așa mai departe, dar o să lăsăm jocul să meargă și probabil o să ne dăm seama mai pe parcurs ce o să se întâmple. Acestea fiind spuse, fraților, nu uitați să apăsați pe acel buton de subscribe, pentru că mă ajută foarte, foarte mult, și să rupeți butonul de like, pentru că știu că vă plac clipurile de genul, și hai să mergem să vedem unde trebuie să mergem, de fapt. Hai să vedem unde trebuie să mergem. Întrerupem clipul pentru o scurtă reclamă, pentru că aș vrea să vă rog să mergeți să dați un follow pe Instagram la Denis Visi cu 2 de Y de data asta, pentru că am fost nevoit să-mi fac un cont nou. Momentan suntem foarte puțini frățiori acolo și v-aș fi foarte recunoscător dacă ați merge să dați un follow acolo. Mai mult, toți followerii noi vor primi like-uri la toate postările lor, așa că dacă vreți un like pe Instagram de la mine, vă aștept cu un follow acolo. Vă mulțumesc, hai să revenim la clip. Am intrat în mașină și acum trebuie să vedem practic unde trebuie să mergem. Ideea este că trebuie să mergem într-un loc unde se joacă și se relaxează copiii, cel mai mare loc din oraș. Asta ni s-a spus în videoclipul cu Siri, dacă nu ați văzut clipul cu Siri, adică primul clip cu Siri despre acest joc, aveți linkul în descriere, duceți-vă și uitați-vă prima dată la el și după reveniți la acest videoclip să vedeți ce se întâmplă. Bogdi, spune-mi tu acum unde e un loc unde se joacă și se relaxează copiii și care e cel mai mare loc pe care, na, îl avem noi în deva, unde se joacă copiii. Mă gândesc la Parcul Mare sau Bejan. Cred că singurele locuri unde sunt mari și se joacă copiii. Cred că Parcul Mare ar fi, că e mare și e loc. No, gen. Da, corect, da. Parcul Mare, aia zic și eu. Cred că Parcul Mare. Pentru că după aia avem multe scări. Deci multe scări ar trebui să fie, adică eu știu că multe scări sunt la da, în Parcul Mare, logic. Deci practic o să trebuiască să mergem să căutăm niște scări, dar nu știu. Scările alea cu morși pe cetate, mi se pare. Cred că da, pentru că după spune peșteră. Deci peșteră nu ar avea unde altundeva să fie decât acolo. Da, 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 doar la pe cetate. Bun, deci atunci trebuie să mergem efectiv, să mergem în parc, mă rog, lângă parc și să vedem ce se întâmplă. Norocul nostru că suntem aproape. Păi da, normal. Cât de cât. Bun, păi revenim de la parc și vedem ce se întâmplă. Doamne ajută-ți. Am ajuns la prima locație, e vorba de scările astea de la cetate. Și haideți să vă arăt puțin ce scări avem de urcat. Adică, fără mișto, frate. Deci, vă rog frumos, uitați-vă în sus. Adică, forță. Hai că nici nu avem de urcat 460 de scări. Bine, cred că exagerez, nu cred 460, dar na. 430. Ți-i dăm pe scări, ce să faci. Hai, let's go. Frățerii mei, am urcat cam jumate din scări, după cum vedeți, am urcat ceva, mai avem un pic. Trebuie să intrăm în peșteră, acolo sincer mi-e frică, uitați-vă și voi cum arată pe aici, deci practic kind of pădure. Bun, am urcat scările, din câte știu, parcă trebuie să o luăm încolo, dacă nu mă înșel, Bogdi. Da, cred că e acolo. Așa e? Da. Deci încolo trebuie să o luăm, pentru că pe acolo e cam ciudățel și nu știu unde mergi pe acolo, sincer. Dar vom merge pe aici și vedem dacă dăm de peșteră, sperăm să dăm totuși. Și aici e peștera? Cam așa arată peștera. E un pic diferit față de ce știu eu, adică n-am mai fost de... Bogdi. De câte știu, acolo este buncărul cetății, nu mai știu exact, dar n-am fost niciodată și bine, nici nu prea pot să intri, pentru că e închis, după cum vedeți. Nu știu ce da, acolo, dar arată foarte dubios. Arată foarte dubios. Bro, uite de unde trebuie să intrăm, bro. Zici că facem documentar. Fără mișto. Bă, sincer, nu prea aș vrea să intru aici, adică, na, nu e prea forță, dar... Hai mă, fără să... frică. Hai să... Da. Se poate. Ok, s-ar putea să nu mai vadă pe cameră nimic. Ușor. A, era să dau cu capul. Filmează pe jos, să vezi ce avem, bro. Stai, pornesc și eu, poate. Okay. A, să vedem, ok. Oh, Liz, what the Samsung. Fuck, bro. Ce... Oh, bro. Ocult record. Bă, nu e. Bro. E o cutie, dar eu nu vreau să pun. Ok, să faci asta. Bro. Era să cad iar. Nu știu ce e aici, oricum e dubios.
Bro, cred că asta e, că sunt niște foi aici. Hai să ieșim aici. Era să cad iar. Și ziceam, bro. Foarte dubios dacă strigă cineva, eu fug. Bun, cred că am găsit cutia, cred că asta e, sper să fie asta, nu știu, arăta cam dubios pe acolo. Hai să vedem dacă reușim să o desfacem cumva. Ai nevoie de ajutor? Cred că da. Am cuțit? Da. A, forță. Uitați cu ce umblă al nostru. Ok, cuțit. Forță. De atâta era buget. Bă, da. Vezi să nu rămâi cu degetul. Vezi că își face treaba, ești nebun? Bă, bro, uite, auzi, bă, bro, hai. Mergi mai în față. Desfacem cutia să... Bro. Ce s-a alea? Nu știu ce s-a dat. Te descurci, eu filmez. Avem niște foi aici, nu știu ce facem cu ele, dar hai să vedem. Avem aici toate foicelele astea care ar trebui să reprezinte, practic, locurile unde ar trebui să mergem noi. Mă, Bogdan, eu nu prea înțeleg nimic de aici. Ideea este că toate chestiuțele astea de aici seamănă cu sensul giratoriu de la mall. Tu ce zici? Adică... Asta cred că eu nu știu ce ar putea să fie ce acolo altceva. Ideea este că noi vom merge la acest sens giratoriu pe care credem noi că e reprezentat aici și, nu știu, o să ne oprim în parcare la mall și probabil o să încercăm să comparăm treburile. Chiar arată chestiile astea că ar trebui să mergem încolo. Nu știu, hai să... Încolo e mall-ul, deci poate chiar trebuie să ne oprim. Poate chiar trebuie să ne oprim la mall, așa că vom merge direct la mall și vom vedea dacă mai găsim ceva, nu știu. Hai să vedem, hai să ne luăm toate chestiile și să mergem. Dacă vă place ce facem și... videourile în genul horror și dacă vreți să mai facem în continuare, nu uitați să dați un like și un share la prieten dacă e chiar așa și numai bine. Bun, ideea este că o să trebuiască să ne uităm pe foi încă o dată să vedem ce se întâmplă pentru că, sincer să fiu, n-am găsit nimic, ne-am plimbat prin toată parcarea asta, acolo sunt vaccinări, aici spălătorie, pe acolo mall-ul, nu avem nicio idee. Deci ideea este că sensul ăsta ar trebui să fie ăsta pe care vi-l pun acum pe ecran și chestiile astea, marcajele astea, să zic, ar fi practic reclamele care se găsesc pe sensul giratoriu și bănuiesc că noi ar trebui să o luăm în față, adică practic la aici ar fi a doua ieșire. La a treia ieșire, practic, noi ar trebui să mergem. Practic, noi trebuie să trecem pe podul respectiv și să mergem tot înainte. Ce ar trebui să fie aici? Aici e un fel, deci e un drum. Bă, ce e aia? Iză ăla? Mi se numește de la Opel. Practic, reprezentanța de la Opel îi... cum mergi spre Hunedoara, de fapt. Că dacă, gen, știi că poți să mergi spre Sibera încolo și sensul giratoriu îi e în dreapta. Da. Bun, okay. Deci aici ar trebui să mergem la Hunedoara, către Hunedoara. Da, mergem pe drumul ăla. Bun, și acum ce e o chestie aici. Cu Rubik. Imens. Nu știu ce e asta. Vedem, mergem cred că tot în față. Tot în față și ar trebui să se facă un drum pentru că văd că ne arată semnul să mergem încoace. Deci pe strada mergem în partea dreaptă. Ok. Tu o să stai cu astea și... Și eu te ghidez eu cât pot de mult, ok. Bun. Aici. Uite, fii atent, e chestia aia de acolo. Ăla nu era un cub Rubik, stai. Ia uite-te să vezi. Wow, nu era un cub Rubik. Stai așa. Ideea e că acolo e clădirea aia. Cred că este asta din desen pe care v-am arătat-o acum și practic nu trebuie să o luăm încolo. Bogdi, ce zici? Ca pe vremuri. Cum chiar vă ținem la curent că nu știm nici noi pe unde mergem, sincer. Așa că o să o luăm încet către... Nicăieri. Către nicăieri, sincer. Da, deci trebuie să ajungem la o clădire de genul. Bine că sunt restricțiile astea de noapte și că nu putem să filmăm. Bă, Bogdi! Cred că aia e. Mergi. Mamă, bro, cum arată clădirea aia, bro. S-a terminat. Noroc că nu avem lume pe aici și să sperăm că nu ne întâlnim cu nimeni, pentru că mașina, cred că o lăsăm cam departe. Și am plecat la drum. Au. Sunt foarte multe chestii și gunoaie pe jos. Mașina mai aproape. Măcar dacă aveam mașina mai aproape, dar nici... Mașina. A, uite-o. Wow, acolo e o baie, dar nu vreau să-i rămânea. What the fuck, aici e foarte... Okay. Sincer, deja se întunecă și mie cam frică, dar... vom merge să vedem ce este cu această casă. Ok. Trebuie să ne uităm după cutie, să știi, da? Da. Ok, deci pe mă așa... Băi, care ești aici? Eu, aici astăzi, mâncau pitici masa. Ok, pe aici... bro, deci cred că stă cineva pe aici. Pentru că, după cum vedeți, sunt niște chestii pe aici, bro.
Hai să ne grăbim până se întoarcă. Hai să mergem de aici, pentru că văd că n-am găsit. Bro, aici? Nu, că am uitat la aici. Ok, deci nu e nimic. Putem să părăsim această minunată casă. Vrei să mergem sus? Da. Bine, hai să mergem sus. Scările nu sunt prea safe, dar vorba aia, asta e, acum urcăm și noi. A, forță, mai sperie-mă și tu. Bro, mersi. Sincer, da, e forță rău de tot. Wow, aici e gresie pe jos, ești nebun? Mamă, bro. Era să-mi arunc camera, să plec de acasă, să s-a terminat. Ok, deci cam așa arată pe aici, e forță. Adică, na. View-ul ăsta e destul de frumos. Da, aici era vreau frumos să-și facă balcon, dar nu mai avut bani încă, mai avea de lucru. Văd că aici ai căzut peretele și așa mai departe, deci forță, adică să tot să-și facă două balcoane. Să tot mergi prin locuri de genul, bro. Și hai să vedem. Bro. Ok. Avem aici cred că asta e cutia, bro. Care? Cred că asta e cutia, bro. Eu vreau. Ok, hai auto. Aici. Bro. Wow. Asta arată. The City Game. Ok. Ok. Un telefon Samsung. Siri. Competition, știi vorba aia, competition. Cele mai mari trădări. Da, e un telefon Samsung, destul de vechiuț. Samsung este, bro. S1, S2. S3. Trebuie să merge? S4. Bro, merge. Lol. Deci e un S3 Mini, GT18190. Și hai să vedem ce se află în acest telefon, că na, probabil cred că asta e și ideea. S-a deschis telefonul. Battery low, deci hai că mai avem baterie. The Siri game. Ok. Hey Siri. Nu merge. Hey Siri. Hai că da. Bun, și acum over the horizon, ce asta? Dacă mai găsim ceva pe aici. Ultima dată am luat un telefon, ne-am uitat la numerele de telefon și în galerie. Corect. Hai să vedem la contacte. No contact. Așa mulți? Ok. Grup. Atâția prieteni am și eu. Family, friends, ok. Hai să vedem în galerie sau timp? Galerie, prima dată să vedem. Ok, deci galerie prima dată. Ok, avem niște imagini aici, nu știu ce imagini cred sunt astea. Cred că sunt alea basic. Aici un movie. Și cu da, sunt alea de la Samsung, cred că. Și cu muzica. Și avem aici. Oh, wow. Damn. Ok, aici sunt niște poze, nu știu ce vor să fie pozele astea. Nu ți se pare că e aceeași poză, doar că din unghi diferit sau ceva? Nu cred. Cum ar fi să fie aceeași poză din unghiuri diferite, Mimo? Hai să vedem ce e Mimo ăsta. The Siri Game. Bro. Deci avem aici The Siri Game, care... Bro, e 1.1.2012. Bro? La ora 9.55. Și... What the fuck, arată că e ora 13.46. Welcome to the Siri Game. It looks like you've completed the game. Deci, bine venit la Siri Game. Se pare că ai completat jocul. Aproape. Deci, da, am găsit cutia, adică... You need to make one more step. Deci trebuie să facem încă un pas pentru a completa jocul. Ne pune să sărim. Nu, sar, ce am vrut, sar tu dacă e. Da. Fără mișto. Da. Trebuie să găsești un obiect specific în această zonă și să îl spargi. Siri, doar la iPhone și pune un Samsung. Ne pune să spargem un obiect pe care trebuie să-l și găsim. Care e faza cu pozele? De asemenea, dacă vrei, poți să te uiți în galerie. Vei găsi un puzzle. Deci ai avut dreptate. Era un puzzle. Mereu am dreptate. Dacă îl faci bine, vei găsi o altă locație. Hai, bro, altă locație. Nu mai. Zi de ajuns să găsim un obiect să-l spargem. Da, fii atent. Nu. Dacă găsești, dacă decizi să mergi, doar uită-te după indicii. Multă baftă. Da, noi l-am completat, trebuie doar să găsim acel obiect și să... Îl spargem, așa că... Hai să găsim. Bă, nu! Dar să o luăm logic. Nu, ne-am uitat pe acolo, deci nu a fost nimic. Așa că o să urmez, căutăm prin chestiile astea, să vedem dacă găsim. Intrăm, am văzut o chestie de acolo, dacă te uiți bine. Se vede acolo ceva și o să intru eu să văd despre ce vorba, așa că urați. Au! Mamă! Hai, riblugi. Să-mi bag piciorul. Bă, deci chestiile astea înțeapă, bro. Nu, serios? Au. Stai așa, ușor.
Ok, deci din decărămit cred că e singura chestia asta. Aici. Ok, chestia asta e. Sunt une că rău. Cred că chestia asta e. Ok, arată dubios. Nu știu ce asta. Nu știu, bro, dar trebuie să spargem doar. Ești cu grijă să nu murim. Fulfill the void. Acum urmează momentul sacrificiului, practic. Eu vreau să sparg. Adică vrei să spargi tu? Da. Bun, deci practic Bogdi și-a luat în mână chestia asta, adică practic Bogdi vrea să spargă acel obiect care trebuie să fie spart ca să completăm jocul. Ok. Bravo, Bogdi, cam asta a fost. Fraților, mergem în mașină să facem outro pentru că aici ne este sincer cam frică dacă se întunecă rău de tot. Se întunecă rău de tot. Că l-ai completat. Sincer. Și cum te simți că ai făcut parte din jocul? Mi-era dor să fac chestii în genul. Exact. Dar e creepy și nu-mi place. E creepy rău. Dar dacă strângem multe like-uri, mai facem și am spus că dacă strângem 1000 de like-uri sau nu, dacă strângem 10.000 de like-uri la vreun clip din astea horror, ne apucăm de chestii cu case bântuite și chestii în genul. Forță! Ne-am închis aici în mașină pentru că ne este frică, pentru că suntem într-un câmp, bro, nu vedem în stânga-dreapta, vedem doar niște lumini acolo, în rest nu văd nimic. Asta vedem. Asta vedem, exact. Da, deci, practic, e un pic cam foarte creepy unde ne-a dus Siri. Tu ce zici, mi-ai vrea să faci chestii de genul? Da, dacă se strâng like-uri și vreți și voi să mai facem, vom face. Am văzut că mai avem și un puzzle, o să putem să-l completăm. Nu știu, nu vă promitem nimic momentan, să vedem ce se hotărăște acolo și sus, că na, vorba aia. Sunt restricții acum. Gândiți-vă că sunt controle și dacă ne trezim cu poliția că noi căutăm niște case bântuite și așa, s-ar putea să ne trezim cu niște amenzi sau așa. Dar fraților, cam ăsta e clipul. Până data viitoare, sper că v-a plăcut. Nu uitați să-i dați un follow pe Instagram la Bogdi cu Z. The Bogdi cu Y și cu Z acum. Acum e mai complicat. The Bogdi cu Y și cu Z. Și la Denis Visi cu 2 de Y. Și fraților, cam ăsta e clipul. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe acel buton de like, de subscribe și poate de share pe Instagram story ca să vadă și prietenii voștri. Să le dați un follow pe Instagram din nou. Denis Visi cu 2 de Y și The Bogdi cu Z. Y și Z. Cu Y și cu Z. Și fraților, noi ne revedem data viitoare cu un nou clip. Așa că multă, multă baftă. Salut. Peace out. Me in spite of my trauma. Give me what I need instead of the drama. Cause when it pop off it's like oh my. All good all day but the night time. We be going so hard on the flip side. So tell me what we on a day babe. I could keep that same energy.